V-ați întrebat vreodată de ce prognozele meteorologice sunt din ce în ce mai corecte? Secretul este că prognoza de mâine se bazează pe datele măsurate azi. Și nu mă refer doar la temperatură, umiditate, precipitații și vânt. Compoziția atmosferei este un factor suplimentar, unul dificil de cuantificat. Vă invit să vizitați Ceotera, cel mai complex centru pentru observarea și caracterizarea mediului din estul Europei. Aerul, apa și factorii de mediu sunt analizate aici folosind metode optoelectronice avansate. Informațiile sunt analizate împreună cu comunitatea științifică internațională pentru a înțelege mai bine cum și de ce se schimbă clima și ce trebuie să facem pentru a opri degradarea lumii noastre. Aerul este un element esențial pentru viață. De aceea, aici, la Centrul Măgurele pentru Studiul Atmosferei și Radiației, pe scurt MARS, studiem compoziția și proprietățile aerului, atât la nivelul solului, cât și în altitudine. Cu tehnici ultramoderne și sensibile, la MARS analizăm aerosolii proveniți din natură, din industrie și trafic, precum și pe cei transportați de la mare distanță, precum praful deșertic sau particulele de fum de la incendiile mari de vegetație din Ucraina, Rusia, Grecia sau chiar Canada. De exemplu, utilizând clasificatorul electrostatic pentru aerosoli, putem să determinăm în timp real concentrația particulelor ultrafine, cum ar fi cele eliberate din procesele de combustie ce au impact crescut asupra sănătății umane. Aceste particule străbat bariera pulmonară, fiind absorbite direct în sânge. Utilizând spectrometria de masă, putem determina compoziția chimică a acestor particule, clasificând compușii ca organici, nitrați, sulfați, cloruri sau amoniu. Analizele ulterioare pe spectrele organice ne dau informații despre contribuția procentuală a fiecărei surse la aerosolul măsurat, determinând evoluțiile sezoniere, săptămânale și diurne ale surselor de aerosoli. Dintotdeauna norii au reprezentat o sursă de fascinație pentru oameni. Acum însă, mai mult ca niciodată, este nevoie să înțelegem nu numai modul în care aceștia se formează și evoluează, dar și felul în care norii interacționează cu celelalte componente ale sistemului atmosferic. În cadrul proiecțiilor climatice actuale, norii reprezintă una dintre cele mai mari surse de incertitudine. De aceea, pentru o estimare corectă a schimbărilor climatice, studiile interacțiunilor dintre nori și aerosoli sau dintre nori și radiație sunt foarte importante. La Mars, norii sunt studiați utilizând un sistem de instrumente complex format din radare de nori și precipitații, radiometre, seilometre, disdrometre și stații meteo. Se obțin astfel informații importante privind structura și caracteristicile microfizice ale diferitelor tipuri de nori. Radarele de nori de la Mars sunt parte integrantă a rețelei europene de observare a norilor, CloudNet. Observațiile simultane și continue realizate de CloudNet permit obținerea unei imagini de ansamblu privind structura și evoluția norilor la scara întregului continent. Nu doar aerul pe care îl respirăm este important pentru viața noastră, ci și acela care se interpune între noi și spațiul cosmic, protejându-ne de radiații, meteoriți și asigurând schimbul de masă și energie pe verticală, de exemplu facilitând ciclul apei în natură. Aici, în laboratorul de teledetecție din cadrul Observatorului Atmosferic Român RADO, utilizăm sisteme lidar bazate pe laser de putere pentru a detecta și caracteriza straturile de aerosol și ozonul din troposferă până la 15-20 km altitudine. Cu sistemele noastre multicanal putem identifica tipuri de aerosol, cenușă vulcanică, particule de fum, praf deșertic, concentrația de ozon, altitudinile și grosimile straturilor și putem monitoriza evoluția acestora în timp. Laboratorul de LIDAR face parte din rețeaua europeană de sisteme LIDAR EARLYNET, sistemul LIDAR multicanal RALI, sistemul LIDAR cu scanare MILI și sistemul LIDAR pentru ozon au participat la numeroase campanii științifice și internaționale și continuă să furnizeze date pentru studii de climatologie a aerosolului sau pentru validarea de la sol a misiunilor satelitare din programul de observare a Terei al Agenției Spațiale Europene. Laboratoarele pe care le-ați vizitat până acum fac parte din infrastructura de cercetare paneuropeană ACTRIS pentru studiul aerosolului, norilor și gazelor minore.
Rolul lor este de a furniza date de acuratețe ridicată, pe baza unor standarde și protocoale foarte precise. Rolul laboratorului pe care îl voi prezenta este exact acela de a furniza suportul și serviciile necesare pentru a asigura calitatea datelor măsurate. În acest caz este vorba de asigurarea calității datelor LiDAR. Laboratorul LICAL face parte din infrastructura Actris, fiind unul dintre laboratoarele principale ale centrului CARS, Center for Aerosol Remote Sensing. Acest laborator este conceput pentru a furniza servicii unice de caracterizare și intercomparare cu sistemele LiDAR de referință din cadrul infrastructurii. Sistemele LiDAR se bazează pe modificarea proprietăților radiației laser în urma interacțiunii cu compușii atmosferici. Instrumentele conțin laser de putere, componente optice cu proprietăți specifice și electronică avansată. Fiecare dintre acestea poate introduce incertitudini de măsură care să facă imposibilă procesarea datelor și deci obținerea informațiilor despre aerosoli. De aceea, în cadrul laboratorului, supunem subansamblele la toate testele specifice și determinăm proprietățile lor, astfel identificând eventualele probleme. Mai mult decât atât, laboratorul dispune de unul dintre cele mai complexe sisteme LiDAR din Europa, ALiDAR. Acest sistem este utilizat ca referință pentru a determina prin comparare directă incertitudinile de măsură și limitările în altitudine ale celorlalte sisteme LiDAR din Actris. Sistemul ALiDAR este capabil să furnizeze informații complexe despre proprietățile optice ale aerosolului atmosferic și poate fi folosit pentru studii fără precedent atât în România cât și la nivel european. Acest sistem prezintă caracteristici unice, precum modulele prin care sistemul se autocalibrează singur, module pentru verificarea alinierilor optice și module pentru controlul la distanță folosite în timpul măsurătorilor continue. Sensibilitatea și precizia de măsurare a echipamentelor optice reprezintă o importanță majoră în științele exacte, astfel, laboratorul Indico furnizează servicii de evaluare și caracterizare a componentelor optice. Caracterizarea materialelor, laserilor, componentelor și fibrelor optice reprezintă obiectivul principal de activitate al laboratorului Indico, furnizând date și evaluări asupra diferitelor sisteme sau echipamente utilizate în domenii precum optică fotonică. Metodele optice utilizate în vederea caracterizării diferitelor componente, laseri, prisme, lentile, polarizoare, oglinzi, sunt non-invazive. Astfel, evaluările se pot efectua în condiții normale, nu doar în laborator, ci și în afara acestuia. În cadrul laboratorului, utilizăm tehnologii bazate pe radiații laser în domenii precum UV-Vis-NIR. Menționăm faptul că laboratorul este recunoscut și acreditat la nivel național, cât și european, efectuând solicitări atât pentru persoane juridice, cât și persoane fizice. Un control precis al tehnologiei de măsurare este factorul cheie pentru a putea studia detaliile lumii care ne înconjoară și anume apa. Apa conține atât materie organică antropică sau naturală, precum și poluanți emergenți, cum sunt particulele de plastic, greu de caracterizat și cuantificat și care în timp afectează calitatea apei potabile, diversitatea organismelor acvatice, precum și estetica apelor care ne înconjoară. Apa este ceea ce studiem în laboratorul de metode optospectrale pentru evaluarea calității apei, pe scurt MOCA. Laboratorul furnizează informații legate de compușii din sistemele acvatice prin metode de spectroscopie, microscopie, cromatografie, analiză celulară și de analiză in situ și ex situ. Rezultatele obținute reprezintă premiere mondiale și au fost realizate în colaborare cu universități de prestigiu din lume. Recent, laboratorul MOCA s-a implicat în deschiderea unor noi orizonturi în România cu privire la conceptul de City Science. Știința cu și pentru cetățeni este un cadru eficace pentru schimbul de cunoștințe asupra problemelor de mediu, reconectarea oamenilor cu natura și promovarea unei atitudini ecologice.
Laboratorul Factor de Mediu, LFM, este amplasat la sediul INCDO INOE 2000, filiala Institutul de Cercetări pentru Instrumentație Analitică, ICIA Cluj-Napoca, și urmărește susținerea și fundamentarea științifică a unei game largi de aplicații privind evoluția calității mediului și influența schimbărilor climatice. Laboratorul a fost modernizat prin proiectul CEOterra și pus în utilizare în anul 2019, fiind unic la nivel regional. Principalele activități desfășurate în cadrul laboratorului sunt evaluarea interacțiunilor mediu-vegetație, a factorilor de risc asupra climei, sănătății umane și a mediului, datorați compoziției chimice a aerului, precum și a calității mediului, sub impactul activităților antropice și factorilor naturali. Informațiile obținute oferă date necesare îmbunătățirii calității modelării impactului climatic și a evaluării vulnerabilității, utile în realizarea unui bioeco-management al resurselor naturale, îmbunătățirii calității vieții și asigurării dezvoltării durabile. Aceasta este CEOterra. Aici lucrează oameni de științe români la aceleași standarde și împreună cu cei din Europa. O lume frumoasă vă dorim!